Salutare! Astăzi vom vorbi despre următoarele tancuri ce se vor adăuga în World of Tanks în curând, cel mai probabil de Crăciun, în cutiile de Crăciun, pentru că printre ele este și un tank premium de nivel 8, italian. Wargaming a postat un clip pe YouTube în care detaliază puțin așa următoarele tancuri heavy de la italieni. Și împreună vom vedea și le vom discuta așa un pic să vedem care e treaba. Hai să dăm drumul la video. Branch was announced at WG Fest in Moscow. A lot of work has been done since then. It's time to demonstrate to you the technological pinnacle of Italian heavy tanks, featuring an improved auto-reloader system. Deci, o parte de un nou sistem de auto-reloadere pentru italiene. O să explic ei un pic mai târziu. Nu o să fie mare diferența, doar că o să ajute un pic atunci când trageți toată magazia și aveți nevoie să trageți în continuare. Italy is a country with a long history of building heavy tanks. There's the Fiat 2000 from World War I. During the interwar period, Italians were making heavy tanks at the request of the USSR. Italians started developing vehicles for themselves since late 1938. According to the Italian classification, they were heavy vehicles, but the weight of these vehicles didn't exceed 30 tons and decreased even more later on. The end of World War II put Italian tank building on hold. The country's damaged economy was supported by the Marshall Plan. However, even with external help, Italy couldn't afford any major leaps in tank development after World War II. In any case, they couldn't even produce heavy armament. But that didn't mean they couldn't design new heavy tanks. The new line will branch off the P-43 BIS at Tier 6. It will include Se pare că vor începe de la nivelul 6, se vor ramifica tancurile. Ia să vedem. Vehicles. At Tier 7, there is the Carro d'Assalto P-88, although it is the only Italian heavy tank without an auto-reloader. Deci la Tier 7 nu vom avea sistemul ăla de auto-reloadere, va fi tancul normal, va trage foc după foc așa. It has two cyclical guns with a high rate of fire at its disposal. Se pare că va avea două tunuri, unul cu penetrare mai puțină, mai 164 și la Tier 7, 6, 7 te descurci cât de cât, dar cel mai probabil îi trage cu gold. Și unul care trage mai rar, cu penetrare 202 și cu 240 average damage. Acceptabil. Adică 240 damage inclusiv pe tunul de pe Pantera la Tier 8 și primul tun de pe Pantera la Tier 9, așa că nu e rău. De fapt nu de pe Pantera, de pe Standard B, scuze. There's a hint of another reworked wartime project in this tank, a concept using a rear transmission arrangement. The hull was longer, but maintenance was easier. This solution brings to mind the experience of British designers who tried to make heavy tanks out of light tanks. That is why this Italian has good mobility for a heavy with average armor. The branch continues with the Progetto CC55 Mod 54 at Tier 8. La Tier 8 cam așa o să arate tancul, încă nu are textura finalizată, dar cel mai probabil o să arate în felul ăsta. Nu arată rău, dar nici bine. Hull-ul văd că este bine înclinat și dacă partea asta la turelă este destul de rezistentă, o să fie un tank bun la ridgeline. Pentru că partea asta este destul de înclinată din față și o să fie cel mai probabil auto-ricochet. It was influenced by not only the American pilot projects of the early 1950s,
but also by the fact that most tanks in service with the Italian Army in the 50s and 60s were produced in America, the M46 and M47. In general, the concept of post-war tanks resembled the American Pershing. These vehicles were in service with the Italian Army by the mid-60s. The Progetto CC-55 Mod 55. După cum se vede, partea de sus a hălului, a carenei, este binișor înclinată și din față o să fie un unghi greu de penetrat. 4 is better protected than its predecessor and has a more powerful 105mm gun. But the most interesting aspect of the Progetto CC-55 is that it's the first appearance of the Italian Heavy's improved auto reloader. Deci, ăsta începând cu Tier 8 este primul tank cu auto-reloader, gen Progetto. Doar că o să fie un pic mai bun, după cum o să vedem. Vedem că penetrarea este de 220, e destul de bunicică, și damage-ul de 360, ceea ce îl face să fie asemănător cu ultimul tank adăugat de ei în cutiile alea de la Waffenträger, cu T-77, doar că aici, după ce tragi un foc, poți să aștepți să ți-l reîncarci, nu ca la ăla, trebuie să-l tragi toate trei și după aia începe încărcarea, care e de un an de zile. Ia să vedem, după câte se pare, m-am interesat și aici sunt puse pe dos, adică da, dacă tragi prima, ai 3 gloanțe încărcate și tragi un foc, o să dureze 11 secunde până îți se reîncarcă iar primul glonț, cum ar veni. Și tot așa, dacă tragi toate 3 boabele, o să ai de așteptat 16 secunde până îți încarcă pe primul, după aia 13 și după aia 11. Doar că ei au implementat acum un sistem nou de auto-reloader care o să ajute la chestia asta. De exemplu, dacă tragi toate 3 boabele și se reîncarcă unul și trebuie să-l tragi, că trebuie să omori inamicul care vine, după aia nu mai aștepți 16 secunde, o să aștepți undeva pe la 8 secunde. Dar asta numai dacă reușești să-ți programezi shot-ul așa în regim de vreo 2 secunde, o să-ți arate ei acum. Let's talk more about it. When there's no danger, shells auto-reload similarly to Italian medium tanks. The first shell loads the slowest, the last the fastest. The differences begin when you start shooting. For example, let's take a situation when the first shell is ready to fire and the second one is still loading. If it was fired from an Italian medium tank, you would have to wait the full shell loading time. After a shot, deci dacă îl tragi, dacă ai una încărcată și cea de-a doua boabă este aproape să fie reîncărcată, aproape, mai are foarte puțin, dar tu o tragi că n-ai ce să faci, că trebuie să omori inamicul, tu după aia nu mai trebuie să aștepți iar până ți se reîncarcă prima boabă cu 16 secunde, o să ai de așteptat doar 8,3 secunde. The improved mechanics starts working, which facilitates the gun reloading. A special marker will be displayed next to the loading timer. Deci, când asta e aproape încărcată, aici o să arate chestia asta. The reloading time of the next shell will start gradually decreasing. Once the marker turns... Uite, dacă asta e încărcată, asta e aproape să fie gata, mai are o secundă până se reîncarcă. Tu o tragi pe asta, doar că după aia nu mai aștepți 16 secunde cât ar dura normal să ți reîncarce pe asta. White, the loading time will be halved. A nice bonus. You can fire at any moment, but the long... Chestia asta nu o să ajute prea mult, doar că e o îmbunătățire, pentru că era stresant câteodată, zgolai magazia, de exemplu, și la Progetto și la Pantera, zgolai magazia și după aia începeai să tragi câte un glonț, poate, sau... Na, și trebuia să aștepți, se
te omori să aștepți până ți se încărca o boabă și după o trăgeai și după aia iar așteptai. Asta o să reducă un pic chestia asta, o să-l facă un pic cum e IS-3 AU, de exemplu, după ce își golește magazia, o să fie un fel de shot după shot. The longer the shell reloads, the faster the next shell becomes available. Take a shot before the shell reloads completely. Otherwise, the next shell will be loaded as normal. The new mechanics will contribute to the gameplay variety of the Italian vehicles. So, in the near future, we'll focus on testing it properly. The Tier 9 Progetto C50. Asta e de tire nou. Văd că încă nu au terminat textura la el, e un pic mai detaliat față de la de tire 8. Văd că are niște modele pe aici, niște detalii făcute, dar was inspired by German developments. By the late 50s, the Germans started working on their own tank design. Back then, it was called the Standardpanzer. The French were interested in this project, and it helped them create the AMX-30 later on. Tot pe baza proiectului lui a fost dezvoltat și AMX-30 la francezi. Ceea ce mie îmi place, AMX-30 e printre tankurile mele medii preferate. Asta în condițiile în care încă nu l-am. Din câte am văzut la un prieten pe contul lui. Eu am luat-o pe linia lui Leopard 1 și sunt similare cât de cât. Leopard 1 cu AMX-30 și al noarul de la francezi cu noarul de la nemți. Asta rămâne de văzut totuși după ce îl deblochez și eu. But the Italians were the first ones to get the Zero Series Standardpanzer. It's safe to assume that these developments influenced the project as they are embodied in the new branch at Tier 9. The Progetto C50 Mod 66 has all the features of a Să fie cam mare. mobile heavy tank. Good dynamics, great frontal armor, a powerful 120mm gun with an improved auto-reloading system. O să avem 9 grade de gun depression pe tankurile astea. Și din câte pare, turela o să fie foarte tare din câte zic ei. O să aibă armură foarte bună, cu o penetrare de 268. Ceea ce e fantastic. 400 damage pe shot. Pare bine. Acum să vedem dacă o să rămână așa, pentru că din câte vedeți totul este in development. Asta nu cred că o să rămână toate statisticile astea la fel. Să vedem. And good elevation and depression angles. This turns it from a support vehicle into a self-reliant combat vehicle. The pinnacle of the branch is a tank with the exotic name Rinoceronte, which means Rinoceronte. Asta o să fie al de Tier 10. Asta văd că e modelul terminat, modelul 3D. Dar după părerea mea arată ca dracu. Adică ce dracu e asta aici? Și ce e asta? Adică gândește-te că un pic dacă ești dintr-o parte, de exemplu cum e aici, să zice că n-ar intra în hull, în partea asta, să fie un pic mai unghiul mai ciudat. Dar intra în lateralul ăsta de tun. Mă gândesc că tunul nu o să aibă armură. Și cred că nu o să-ți dea damage doar la tun și nu o să primești damage la hit points. O să fie foarte ciudat. means rhino in Italian. This tank is highly mobile, which allows it to initiate an attack on the flanks along with medium tanks. And its great armor enables it to lead the advance. It's armed with a... Uite. Să zicem că din unghiul ăsta nu reușești să-i dai aici, nu reușești să-i dai în lower plate, să zicem că e tare, să zicem că bucata asta ar fi foarte tare, impenetrabilă, de exemplu. Ce o să fie partea asta? Eu cred că partea asta o să fie foarte ușor de penetrat. După părerea mea, pentru că n-ai cum să faci. Asta o să fie un fel de gun mantle, dar e făcut designul să țină tare din față, nu cred că din lateral. Deci asta un pic dacă te prinzi din lateral, eu cred că o să-ți intre aici fără probleme. 127mm gun that deals 400... Plus,
Uitați aici. Să zicem. Ce era hatul ăsta de aici de sus? O să fie weak point? Eu cred că ăsta o să fie weak point. Și o să fie foarte stresant. Any damage per shot, and it's equipped with the improved auto-reloading system whose combat performance can't be underestimated. The Rinoceronte has a unique... Uite, asta e o cupolă, care o să fie... Nu o să fie chiar atât de ușor de găsit. Dar gândiți-vă la E5, că tot timpul când te duci cu el la un ridgeline, iasă căciula aia în sus. Așa o să este și la asta căciula în sus, mai ales că, din câte pare, ea se ridică odată cu tunul. De exemplu, lași tunul în jos, se ridică ea în sus. Set of characteristics that allow it to switch battle tactics. Summarizing the branch, it's safe to say that these vehicles are very mobile and can hold their own in firepower compared to same-tier vehicles. At the final stages of testing, they will be shaped into completely capable vehicles that don't break the current balance. Acum să vedem ce urmează în cutiile de Crăciun. Along with the researchable vehicles in the Italian tech tree, the Progetto C45 Mod 71 Tier 8 premium tank will be added to the game. It will be the first to be sent to Super Test, so let us tell you a bit more about it. This project is a combat vehicle concept that was a result of Italian designers studying German developments. A whole series of vehicles was developed with a significantly increased combat weight, but a relatively low profile. Additionally, new development in armor protection was happening at that time. In particular, spaced armor made its return after being developed during World War II. The Progetto C45 Mod 71 has great... Probabil asta de aici o să fie spaced armor, cel mai probabil. Ceea ce înseamnă că dacă dai cu hit aici, nu o să faci nimic. Văd aici niște plăci puse de jur împrejur și pe aici. Vedeți, astea sunt niște plăci de spaced armor, teoretic. Dar nu cred că o să țină la hituri cum fac ăștia. Pentru că ar fi absurd să îi dai aici cu hituri să nu faci nimic. Upper glacis angles and somewhat rounded turret corners. Uite, de exemplu, ăștia pe aici, astea se... Ba da, uite așa se pare. Asta o să fie spaced armor, o să fie ca la Super Pershing. Un pic ca la Torela lui. Nu prea poți să-i dai în față cu hituri, că nu faci nimic. Its effective armor is great and has additional protection in the form of screen. Astea cred că sunt valorile efective. 240. Frontal cu 240 în upper plate din unghiul ăsta, eu cred că intră binișor. Nu ne spun ce o să fie aici. Aici cred că o să fie foarte prost. Și pare un lower plate destul de mare. Așa că nu înțeleg, adică, na, posibil să îi dai mici și să-i dai aici, la tire 8, dar tire 9 și 10 nu pune problemă. Aici 310, aici o să fie nasol, pentru că din câte văd, asta la ridgeline n-are nici cupolă, nu prea poți să-i dai în căciuli. Și dacă stă pe ridgeline, o să fie nasol de penetrat. This tank feels comfortable against same-tier enemies on the front line. And it's even better in positional combat if you have a chance to use terrain to your advantage. The depression angle of -10 degrees allows it to completely hide the hull and block damage with the turret. In this position, the effective armor increases even more, and it can become a big problem for many enemies. The 105mm gun and free shell magazine can deal 1000 damage in 6 seconds. And of course, să aibă o magazie de 3 boabe și în 6 secunde de la primul foc o să faci 1000 damage. Sună cam periculos, pentru că Progetto, bine, asta e heavy, dar Progetto cam asemănător stilul de reloading, nu dă atâta damage, dă cam 750 pe shot.
It has the improved auto-reloading system that will enable it to feel confident in any situation. The situation requires firing like a cyclical vehicle? Great! Got a chance to deal a lot of damage to the enemy with all 3 shells? Sure thing. The enemy won't let you safely reload your magazine? No problem. You can still bring the fight in cyclical firing mode. And the most calculating soldier can even shoot twice at the enemy and switch to cyclical firing. And when the enemy has very little HP left, finish them off with 2 accurate shots. However, such benefits have a price. The accuracy and aiming characteristics of the tank are below average. You probably won't be able to fire effectively from mid-distance, despite the nice view range of 380 meters. 380 de metri view range, te-ai răpt puțin, foarte puțin. But in most cases, this won't be necessary. The Progetto C45 Mod 71 has good mobility as for a heavy tank. Its top speed of 50 kilometers per hour and specific power of 12.46 horsepower per ton allow it to cross long distances without being an outsider among other heavy tanks of the same tier. Pana mea, asta e heavy și merge cu 50 la oră la taia rupt. Și Progetto fără armură și fără ălea și fără ălea merge cam la fel. Și e mediu. Soon, the Progetto C45 Mod 71, together with other Italian heavy tanks, will get to the super test, where we'll be adjusting the characteristics right up until release. Upon making changes, we'll share additional details. Meanwhile, leave your feedback on the forum and in the comments under the video. It helps us make the game better. Good luck on the battlefield. Cam asta e cu tancurile italiene. Interesant ăla de 8 premium. Ăla cred că o să fie mai bun ca Nouarul și poate și ca Zecarul lor din linia normală. Nu știu ce să zic. Eu abia aștept să intre pe Super Test să le vedem în direct. Am și eu cont pe Super Test, poate o să intru acolo. Dacă v-a plăcut video, dați like și subscribe și comentați, spuneți ce nu v-a plăcut la video, ce v-a plăcut, dacă mai vreți ceva de genul ăsta. Asta e primul meu video de tipul ăsta. Încerc să aduc un pic de, nu știu, info și în limba română pe tema asta de World of Tanks. Nu prea sunt pe limba română așa mulți. Încerc să explic cât mai pe înțelesul tuturor. Nu mă dau eu cel mai bun, dar joc de câțiva ani și îmi place jocul. Nu uitați să dați like, subscribe și data viitoare sper să fac rost și de un webcam mai bun care să nu se blocheze. Hai, v-am salutat, pa!